ziua. Am să încerc până la ora bine ați venit în cadrul lăcașului nostru de cultură, Școala Mihai Eminescu. Nu am să ascund niște emoții de privilegiu și de a 5-lea an când organizez astfel de activități, dar emoțiile provin din încărcătura acestei zile, din faptul că avem invitați de onoare și o să vă rog să-mi permite să-i prezint. O să încep cu domnul primar Lucian Micu și doamna viceprimar Rosana Iota, să vă mulțumesc că sunt alături de noi. O să înnumesc pe doamna Iulie Țetre, reprezentantul Inspectoratului Școlar al Județului Neamț și colegul nostru de sigur, pe doamna director a Bibliotecii Municipale, care vreau să vă spun că este și eleva acestei școli, a absolvit clasele 1-8 la noi în școală, și pe părintele Protopos Munteanu, Claudiu, care întotdeauna a fost alături de noi ca reprezentant al arhitecturii romanului și Bacăului. De asemenea, și am să vă spun de ce emoțiile sunt foarte mari, în sală, alături de noi, se găsește prima doamnă învățătoare, doamna Găslescu. Este cea care a deschis toți acestei școli și mulțumesc din suflet că a acceptat și a venit alături de noi la această activitate și eu consider că este un eveniment de mare suflet că acest om care a pornit, ca să spunem așa, cu dreptul și a deschis această școală este alături de noi. De asemenea, alături de noi este fiica primului director al școlii gimnaziale, domnul Pavel. Mulțumesc! Care a venit în numele Tatălui, Dumnezeu să-l împlinească. Alături de noi este doamna Zabocalski, care este prima educatoare de la la noi nominalizată la deschiderea grădiniței. De asemenea, sunt colegii care au muncit aici și pe parcursul acestei activități. Eu nu am să-i numesc, am să-i rog pe fiecare pe parcursul zilei să se prezinte și să ne dea câte un gând frumos, să ne spună, să ne povestească și să-și amintească despre activitatea pe care au desfășurat-o în această școală. Și de asemenea avem foști absolvenți ai școlii gimnaziale Mihai Eminescu, astăzi oameni de valoare, care o parte locuiesc în Roma, alții în afara romanului, și care au venit astăzi alături de noi. Și nu vreau să uit în ultimul rând, și nu vreau să considere că i-am pus în ultimul rând colegii care sunt astăzi activi, care lucrează cu suflet alături de mine și de colegul meu, Lezeu Alexandru, la tot ceea ce se numește educație a copiilor în această unitate școlară. Cu 45 de ani în urmă, într-un cartier nou al romanului, deci altă că acest cartier era nou, abia apărut acum 45 de ani, se năștea o unitate de învățământ care avea să devină, de-a lungul timpului, purtătoare de standard al valorii. Școala pe care noi astăzi o sărbătorim, Școala Gimnazială Mihai Eminescu. În urmă cu tot atâția ani, aici se năștea o lume. O lume a școlii, cu oamenii ei, cu problemele ei, cu ambițiile și cu scopurile ei. Inițial, această școală a primit denumirea de Școala Generală numărul 11 și a funcționat din anul 1961 până în 1973 într-un local impropriu pentru unitate școlară, clădirea fiind închiriată de la proprietarul Carol Epeș. Primul director al școlii a fost Aurelia Pavel. Apoi, timp de două decenii și jumătate, directorul principal al școlii a fost Elena Mahovski, care a reprezentat un model de conduită pentru elevii și profesorii școlii. Cei 45 de ani de existență a școlii Mihai Eminescu înseamnă 45 de generații de elevi care au învățat pe băncile acestei școli să scrie, să citească, au descifrat secretele matematicii și, mai presus de toate, au învățat să fie oameni. Absolvenții acestei școli au reprezentat-o întotdeauna cu cinste și cu mândrie și întotdeauna se întorc la noi cu sufletul deschis. Chiar dacă este o școală tânără, pe lângă școlile care se găsesc în municipiul Roma,
Ne putem lăuda cu rezultate foarte bune, obținute la concursuri, la olimpiade, cu participări. Ne putem lăuda cu proiecte cu Menus, Erasmus, cu tot felul de concursuri internaționale, concursuri care scot în evidență munca foștilor colegi și a colegilor actuali care se găsesc în această unitate. N-am să vorbesc foarte mult și am să las imaginile. Noi am pregătit un filmuleț. Filmulețul este conceput în două părți. Prima, ca niște momente de aducere aminte a tuturor activităților aniversare din ultimii ani, urmând apoi ca ceea ce facem noi în această școală să observați și să vedeți în aceste imagini, să vedeți ce școală frumoasă există aici, ce multă muncă se depune și mai presus de toate, ce mult suflet până în noi cadrele didactice. Și așa că spuneați dumneavoastră, ce oameni minunați au fost, sunt și eu sper din tot sufletul că vor fi în această unitate. Eminescu.
foarte mulți elevi care au fost propulsați după acum, sunt elevi în școli din Eminescu. Și am ajuns la 41 de ani. Data a fost făcută la Casa Madei. În urmă cu tot atâția ani ei se năștea o lume, o lume a școlii cu oamenii ei, cu problemele ei, cu ambițiile și scopurile ei. Inițial a primit denumirea de Școala Generală numărul 11 Roman și a funcționat din 1961 până în 1973 într-un local impropriu pentru unitate școlară, clădirea fiind închiriată de la proprietarul Carol Erdeș. Primul director al școlii a fost Aurelia Pavel, apoi, timp de două decenii și jumătate, director principal al școlii a fost Elena Malkovski, care a reprezentat un model de conduită. Școlii au reprezentat-o întotdeauna cu cinste. Chiar dacă este o școală tânără, se poate lăuda cu rezultate foarte bune obținute la olimpiade și... Văzut câteva imagini din trecutul școlii, costumul de pionier. Olimpiade de istorie, cu previsie... Eu recunosc și acum mai am, ca un tijer, și cred că mulți dintre cei care au prins acea perioadă. La care elevii au deja 10 premii și... De aceea ce vedeți este unicorn mașcolinat. Internaționale de arte plastice și străine. În ultimii ani, școala s-a implicat în mod deosebit în activitățile și proiectele dedicate protejării mediului înconjurător. În fiecare an, elevii școlii Mihai Eminescu au obținut rezultate bune și foarte bune la examenele
internaționale, dovedind că în școală elevii sunt pregătiți în toate domeniile, de la disciplinele școlare, la voluntariat și cultivarea laturii artistice, a simțului pentru frumos și a interesului pentru problemele comunității în care trăiesc. Școala Mihai Eminescu este inițiatoarea unui concurs de artă plastică. În total, Școala Mihai Eminescu dispune de 15 săli pentru învățământul primar și 12 săli pentru cel gimnazial. Grădinița cu programul lungit numărul 1, situată pe strada Ion Creangă, este și ea structura Școlii Mihai Eminescu. Aici, din număr de 16 educatoare calificate și 15 angajați, oferă celor mici pregătirea de care au nevoie înainte de a ajunge în băncile școlii. În prezent, în grădiniță există 8 grupe de preșcolari care beneficiază de cabinet medical, cantină proprie, sală de mese, spălătorie proprie, mobilier nou și un părculeț de joacă special amenajat. În viziunea integrării la Uniunea Europeană, școala dorește să devină un garant al calității procesului. Viziunea Școlii Mihai Eminescu este de a transforma școala într-un furnizor de servicii educaționale de calitate adaptate mediului socioeconomic care să satisfacă încrederea beneficiarilor și să reasigure inserția socioprofesională. Astfel, școala răspunde cerințelor de dezvoltare socială și profesională a tinerilor, oferind o educație de cultură generală. Viață, promovând norme și idealuri ce vizează cultivarea respectului față de valori precum democrație, libertate, adevăr, respect față de instituții și semeni. Printre obiectivele generale se numără stimularea cuprinderii într-o formă de școlarizare și îmbunătățirea condițiilor de educație a tuturor elevilor din școală prin promovarea culturii calității la nivel de sistem și proces, prevenirea și corectarea abandonului școlar și îmbunătățirea ratei succesului pentru toți elevii în scopul finalizării învățământului obligatoriu și integrării cu succes în piața socială, îmbunătățirea managementului resurselor umane prin utilizarea optimă a potențialului uman, orientarea și desfășurarea activității de formare continuă și de perfecționare spre creșterea calității prestanței personalului didactic sub aspect științific și psihopedagogic. Și câteva imagini din activitățile pe care le-am desfășurat în ultimul an. Așa cum vă spuneam, cei din Școala Mihai Eminescu, colectivul sufletist de carte didactice, au grijă ca toate valorile neamului românesc, valori spirituale, valori artistice, culturale, educative, să fie insuflate acestor copii pentru a crea oamenii de mâine. Thank you.
în aceste imagini să surprind mai toți colegii din unitatea noastră școlară, fiecare reprezintă o cărămidă de bază. Doamnei director, m-a fost Elena, a domnului director Oacu Dumitru, a domnului Arman Mihai și a domnului Lazar Gheorghe, care au fost directori ai acestui unități școlare. Iată împreună cu colegul meu, de Alexandru, încercăm să ținem standardele cât mai ridicate și să ducem această muncă în continuare. Domnule primar, dacă vreți să ne spuneți câteva cuvinte. Bună ziua tuturor, bine ne revedem, cred eu că activitatea noastră din ultimii 5 ani coincide și cu activitatea mea la primăria municipiului Roman. Vreau să vă doresc înainte de toate la mulți ani la sărbătorirea celor 45 de ani. Mai departe, sigur, vorbim de educație, iar educația este nemuritoare și vă doresc ca în continuare să punem cu toții numărul ca această educație să fie cât mai sănătoasă. Să ne implicăm din ce în ce mai multe proiecte comune și pe această care vreau în primul rând să vă mulțumesc pentru reacția întotdeauna pozitivă pe care ați avut-o la toate proiectele pe care primăria municipiului Roman le-a derulat. Și din acest punct de vedere cred eu că sunteți un exemplu demn de urmat. Ați vorbit aici de proiecte comune și unul dintre ele mi-aș dori să începem deja implementarea lui din această primăvară, această grădină de zarzavator, da? Pe care am lansat-o și care vrea să ducă la un stil de viață cât mai sănătos. Este un moment de sărbătoare, însă așa cum iese în fiecare familie, eu doresc ca Romanul să reprezinte pentru noi acasă. Indiferent că suntem la școală, suntem la primărie, suntem chiar în locuința pe care noi o numim acasă, Romanul, în ansamblu său, este acasă și noi suntem cu toții ca o familie. Iar astăzi am vrea să fim cu toții alături de un membru al familiei noastre și poate mult mai apropiat al familiei dumneavoastră, al școlii Mihai Eminescu. Este vorba de doamna Mariana Leverde, care și-a pierdut tatăl și cu toții transmitem, sunt convins, condoleanțe pe această cale. Mai departe, vă lansez cât mai multe provocări. Vreau să fim în continuare parteneri în cât mai multe proiecte, să lansăm cât mai multe competiții din care să rezulte lucruri utile pentru copiii pe care noi îi educăm și cărora ne dedicăm timpul și activitatea noastră. Am văzut mai în urmă diferite locații unde v-ați desfășurat zilele aniversare ale școlii Mihai Eminescu. Vreau să vă spun că nu am reușit în acest an, dar vă promit că anul viitor veți putea să desfășurați această activitate, pentru că observ de la un an la altul sala și școala devine din ce în ce mai neîndrăbătoare. Vă puteți desfășura activitatea fără nicio problemă în sala de festivități a primăriei municipiului Roman,
care, începând cu luna martie, va fi pusă în funcțiune, va fi complet reabilitată și va avea tocmai această venire de a răspunde până la finalizarea lucrărilor la cinematograful Mirea, care de asemenea va avea o funcțiune multiplă, dar să răspundă nevoilor comunității noastre. Aici vorbim de zilea aniversare ale școlii, diverse evenimente artistice, culturale și așa mai departe, ședințe. E până la urmă o carte de vizită a primăriei municipiului Roman, de aceea ne-am dorit foarte mult să o reabilităm și să o redăm circuitului de care avea atât de multă nevoie, atât pe latură educativă, dar cât și din punct de vedere cultural, artistic și de socializare. La mulți ani tuturor, la mulți ani celor care astăzi conduc destinele școlii Mihai Eminescu, la mulți ani tuturor cadrelor didactice și celor în activitate și celor care s-au retras, dar care cu multă tăvință au contribuit la educarea atât de multor generații și să avem parte de multă sănătate cu toții, e cea mai importantă. Și de ce nu și anul viitor, așa cum vă spuneam, să ne întâlnim cu o locație mult mai generoasă și să avem mai mult timp pentru a ne desfășura aceste activități. La mulți ani, încă o dată! V-aș vrea să mai rămâne două cuvinte, pentru că suntem în familie, pentru că suntem acasă și pentru că într-o familie nu există secrete. Nu este, sau este bine cunoscut de către toți, faptul că astăzi este și ziua dumneavoastră de naștere. Și... Întregul colectiv al Școlii Gimnaziale Mihai Eminescu, atât cei care au predat aici cu toată dăruirea, cât și cei care sunt încă pe metereze și conduc destinele elevilor Școlii Gimnaziale Mihai Eminescu, dorim să vă urăm tradiționalul la mulți ani și de asemenea să vă cântăm la mulți ani și să primiți din partea noastră un tort. V-ați îmbogățit a vârsta care o primiți, mulți ani și o Dragi colegi, am renunțat la microfon pentru că astfel mă cred și mai aproape, dar îți poate spune asta. Particip cu bucurie și cu emoție la zilele Școlii Mihai Eminescu, în dublă calitate, în cea de reprezentant al inspectoratului școlar și în cea de dascăl al acestei școli. În ultima calitate particip cu maximă emoție. În prima, doresc să transmit mulțumiri autorităților locale pentru sprijinul care îl acordă acestei școli și școlilor romășcane. Și, de asemenea, să mulțumesc dascălilor, minunaților dascăli ai Școlii Mihai Eminescu, pentru ceea ce fac ca astăzi, sau mâine, sau poimine, să puteți să vă prezentați un astfel de istoric al școlii, iar în sală să avem o istorie vie,
pentru că avem primul, prima, director, dascăl, învățător și așa mai departe. Cu plecăciune în fața acestora. Și acum să revenim foarte pe scurt la cei doi colegi ai mei, managerii actuali, însă avem și foștii directori. Prețuirea noastră a instituției pe care o reprezint și mărturisirea că fac un management de performanță. Bănuiesc că ziua de astăzi vor dovedește fiecare în parte acest lucru. Felicitări pentru acest lucru. De asemenea, minunaților mei colegi, dascălii școlii, educatoare, învățători, profesori, angajați, și aici mă refer, secretare, bibliotecar, îngrijitor, fochiști și așa mai departe, pentru că vă asigur, fiecare este o părticică acestui succes pe care astăzi îl reliefează cei doi manageri împreună cu colectivul didactic. Gândul bune tuturor. De asemenea, vă întâlniți astăzi cu elevii dumneavoastră, cu elevii noștri. Transmiteți-le felicitările noastre pentru rezultatele care le-au obținut și le obțin. Suntem mândri de ei, iar eu sunt mândru de dumneavoastră. La mulți ani, dragi colegi, să vă fie bine în casele și clasele dumneavoastră. Numai bine! Și tot în familie invităm să transmitem mesajul dumneavoastră sale și pe părintele protocol Dragoș Munteanu. Distinsă domnul primar, distinsă doamnă viceprimar, domnul inspector, domnul director, distinse gazde deosebite, iată o zi binecuvântată de Dumnezeu și vreau să recunosc încă de la început, domnul director, emoțiile pe care le-ați împărtășit cu noi încă de la începutul acestui eveniment deosebit, au reușit, zic eu, ca să ne transpună pe fiecare dintre noi în anii cei mai frumoși ai vieții noastre, copilăria. Și vă mulțumim pentru acest lucru, că ne-ați dăruit din nou acel fior pe care fiecare dintre noi l-am simțit atunci când ne întâlneam cu dascălii noștri pe care îi venerăm, dacă putem să spunem acest lucru. Întorcându-ne la evenimentul acesta deosebit, 15 ianuarie 1850 este momentul în care poporul român primește un dar neprețuit din partea bunului Dumnezeu. Se naște poetul fără de pereche, poetul poporului român, Mihai Eminescu. Începând cu anul 2010 și mai mari noștri și-au dat seama de acest lucru și au corelat, să spunem, ziua educației, ziua culturii naționale cu ziua de naștere a poetului nepereche Mihai Eminescu. 15 ianuarie, în fiecare an, aici, în comunitatea noastră, în cetatea Moșatină, este o zi de sărbătoare și iată, suntem din nou invitați și vă mulțumim pe acest lucru, la acest eveniment deosebit, să zicem, comemorare, aducerea aminte a zilei de naștere a acestei școli deosebite, dar mai ales de pomenire, dacă putem să spunem, a patronului spiritual, care este Mihai Eminescu, poetul nepereche. Ca și delegat al Înalt Preasfințitului Părintele nostru Ioachim, la acest eveniment deosebit, transmitem aferești binecuvântări și venim să vă mulțumim, în primul rând, dumneavoastră, conducerea, dar tuturor membrilor dascălilor acestei școli, mulțumiri pentru participarea și organizarea, în același timp, a evenimentelor deosebite în această numărul nostru. Mulțumim, la mulți ani și să vă dea Bunul Dumnezeu tot ceea ce este mai frumos. De asemenea, din partea foștilor elevi ai acestei școli, pentru că în parcursul evenimentului, chiar dacă unii dintre noi trebuie să mai retragă pentru că mai sunt evenimente, o invit la microfon pe domnișoara director al Bibliotecii din Roman, Cristina Parainte, care va vorbi în numele foștilor absolvenței școlii Mihai Eminescu din Roman. Nu știți ce emoție am. Am amplificată de prezența în sala doamnei mele învățătoare, doamna Cecilia Răzdescu. În această școală am învățat să scriu și să citesc și în mod sigur, ceea ce sunt eu astăzi, aici a fost prima cărămidă. Îi mulțumesc din nou doamnei învățătoare pentru răbdare și pentru că ne-au
învățat tot ce nu s-a priceput mai bine. Mi-am des de băietul Calin Gibran, care îi numea pe profesor Arcuș, pe elevi săgeți. Iubesc deopotrivă și arcurile și săgețile. Le doresc săgeților să-și atingă acele ținte la care visează. Și eu trebuie să știți că în 1975, când eu am pășit pentru prima oară în această școală, era o școală foarte tânără, foarte cochetă, foarte modernă, cum este și acum. Era printre școlile de elită ale municipiului Roman, era școala care dădea copiii la olimpiade școlare și concursuri naționale. Și pentru că astăzi este ziua poetului Nepereche, o să închei cu un îndemn. Dragă școală Mihai Eminescu, la trecutul mare, mare viitor. La mulți ani! Am să emit acum în față. Haideți! Am spus astăzi că vreau doar întâlnire de suflet. Lăsăm așa protocolul de o parte și într-un zi pe la Bunica, am găsit într-un sertar niște coi îngălbenite pe care n-aveam habar. Nu vi reprezint pe toate. Timpul-i treaz și naște moarte. Mă grăbesc. Sunt pe aproape. A uitat să mă îngroap. Am o mare îndrăzneală, sfătuit de Veneamin. Cam tot să pun cerneală, nu o travă, nici venin. Să nu-l înghițiți pe nemestecate. Sunt totuși versuri și nu bucate. Mesajul lor le dă de știre cui li se potrivesc sau au nepotrivire. Critici voi cu flori deserte, care roade n-ați adus. E ușor a scrie versul când nimic nu ai de spus. Înșirând cu... E ușor a scrie versul când nimic nu ai de spune. Înșirând cuvinte goale, ce din coadă au să spun. Eu m-am conformat. Criticilor le dau de treabă. Ochii mari și fruntea grave îl cetesc și mă desfacă. Și mă plimbă, mă seduce, mere am din vorba-i dulce. Mă trezesc printre lucete, pe pământ printre cei deferi, marea, râu, codru, neamul, toate-mi potolesc aleacul. Sorb nectarul fiecărui vers, umbra acestui univers. L-ați recunoscut, dar el are și un avertisment. N-ai să afli nici în groapă rimă, strofa de deadată. Din cuvinte zeci străini ai să te întorci la mine. Mesajul nostru către marele poete. Poetele, nu este dor de tine. Suntem bolnavi de atâta bine. Vino la noi și ne alină un pahar gol și o vorbă plină. Paharul nostru s-a umplut, dar ține mult la oalele din lut. Am trecut acum în față pe domnul Oacu Dumitru, domnul profesor Emanu Mihai și domnul Laza Gheorghe, fost manager care este unită școlare, care încă mai sunt alături de noi și cu care ne sfătuim și cărora le mulțumesc și recunosc că nici eu n-aș fi fost cu managerul de astăzi dacă nu ar fi fost la loc. De obicei sunt un tip care îmi pregătesc bine mesajul. Dar de când am ieșit la piesă, devenim foarte liniști. Așa că vreau să vă spun doar câteva idei. În primul rând să vă spun că eu, până la momentul acesta, am fost un tip cu noroc. Norocos pentru că m-am născut într-o familie numeroasă,
norocos pentru că am urmat un liceu de prestigiu Leași, Liceul Național, și tot acolo la Universitatea, unde am avut parte de profesori extraordinari, extraordinari, care m-au format nu ca profesor, ci în primul rând ca om. Și cărora le mulțumesc. Și nu rămas pentru că din cei 46 de ani de activitate didactică, 29 i-am petrecut în școala numărul 11, astăzi Școala Mihai Eminescu. Cu sinceritate vă spun că în momentul în care am venit în școala numărul 11, am avut niște emoții extraordinare. Pentru că deja auzisem din nume celebre, la Mamatkovski, directora școlii, de profesor Rudică, Ciomătan, Biro, Galupa, Conachi, și atâți și atâți de mulți, la fel doamne învățătoare, doamna Mersei, Butnaru, Cojocaru, doamna Țura, care în totalitatea lor au format un colectiv, am să spun eu, cu mare putere magnetică. Pentru că, la un moment dat, școala noastră era super aglomerată. 2400 de elevi. Vă dați seama ce era. 2400. Care nu erau din sectorul numai al școlii. Veneau din alte părți. De ce? Mă duc să fac matematică, mă duc să fac cu profesor X. Cu... Lor trebuie să le păstrăm o amintire fantastică. Pentru că prestigiul acestei școli s-a născut pe aceste mari personalități. Și ne bucurăm că o bună parte sunt aici prezenți. Iar o parte, din păcate, nu mai sunt. Au plecat, dar au rămas în memoria noastră, așa că, zic eu, măcar câteva momente în memoria lor să avem de trecut. Mulțumesc! Astăzi este într-adevăr o zi deosebită pentru școala noastră. Ziua școlii Mihai Eminescu, care corespunde foarte bine cu ziua culturii românești, cu nașterea lui Eminescu. Și cinstit să fiu eu, sunt chiar foarte bucuros că școala a ales acest moment. Dar, de fapt, să vă spun în modul ce m-a cinstit, a fost o întâmplare. Este drept că am fost dintre primele școli care am înlocuit cifra cu numele unei personalități. Prima am fost. Am avut această îndrăzneală susținută de Consiliul de Administrație, de toți colegii noștri, datorită unei măsuri pe care o luase inspectoratul școlar, de a renumerota școlile din Roma. Dispăruse școala numărul 4 de la Piața Mare și s-a gândit atunci domnul inspector general, Consiliul de Administrație inspector, hai să facem o anumită ordine. Și din 11 am devenit școala numărul 4. În momentul în care am primit această decizie de la inspectorat, a rămas pentru noi toți un gust amar. Mi s-a luat identitatea școlii. Școala 11. Deci este școala 4. Care 4? O, e de la piață. Păi, dar nu mai există. Și atunci, cu o încăpățânare extraordinară, am început să trimitem memorii inspectoratului școlar ca să nu fim de acord cu această schimbare, dar trebuia să găsim altceva. Și atunci am gândit, îi dăm numele școlii. Școala mea Eminescu a fost, foarte bine a spus domnul Lazar, prima școală care am trecut de la cifră la nume. Și l-am ales, am spune noi, în modul cel mai fericit. 45 de ani sunt mulți și foarte puțini. Dar este o perioadă aceasta scurtă în care școala a crescut, a înflorit, nu neapărat sub raportul numărului de elevi, pentru că știm ce s-a întâmplat, ci mai ales prin calitatea actului didactic care se desfășoară în școala noastră. Și pentru care, sigur, aducem felicitări corpului profesoral, directorilor școlii și tuturor celor care lucrează în această unitate școlară. Am lucrat, îi cunosc pe fiecare în parte, sunt oameni și cu ambiție, sunt oameni foarte bine pregătiți și săritori. Săritori în unitate. Și la unitate. Așa că nu rămâne decât să
urez în continuare celor care trudesc aici în școală să aibă viață lungă, sănătate și aceeași putere de muncă și ambiție. Totul se schimbă. Una este în momentul în care am venit noi în școală, treptat, treptat, școala se schimbă pentru că așa trebuie schimbate. Ca pasă. Mai înlocuiesc pe rădăva asta că e bine. Felicitări! Că 4 ani am făcut echipă cu domnul Oatu Dumitru în calitate de director adjunct. A fost o echipă extraordinară, așa cum este și actuala echipă. Un om care m-am înțeles foarte bine și am lucrat extraordinar împreună și ceea ce este școală astăzi este și meritul dumneavoastră. Da, numai puțin și mie. Evident că un colectiv, dacă are un dirijor foarte bun, face minuni. Școala a avut norocul să aibă ca director pe doamna Matkovski, unde toți am fost, am spune noi, învățăcei și am dobândit de la dumneiei, în primul rând, diplomația. Asta este marea artă. De a nu deranja și mai ales de a veni în ajutor. Nu poate să spună nimeni din această sală care, cunoscut-o pe doamna Matkovski și apelând la ceva, să ne spună, da, imediat. Aici asta, am spune noi, secretul în care școala noastră s-a urcat rapid, pentru că este tânără, nu? Dar am devenit, la un moment dat, una din școlile, am spune noi, de prestigiu al, nu numai al românului, pentru că, datorită colegilor care sunt aici în sală, copiii noștri s-au pus, nu? În fazele naționale și, bineînțeles, de unde vii? De la Roma. Roma? Unde e Roma, ori fi întrebând oltenii? Și avem foarte mulți elevi care au ajuns în faza națională și au avut prestigiul școlii. Mulțumesc!